Bună ziua! Astăzi vom face un cozonac fără coacere, un cozonac, bineînțeles, de post vegan, care nu conține făină, zahăr, ulei și alte ingrediente de origine animală. Este un cozonac mai sănătos, în care eu am adăugat doar un singur ingredient pe care l-am gătit pentru că nu puteam să-l pun în starea lui naturală, pentru că apoi fermenta. Și eu zic că este o rețetă delicioasă pe care merită să o încercați. Pentru această rețetă eu am folosit pentru aluat 300 de grame de fulgi de ovăz pe care i-am mărunțit, 160 de grame de mere gătite, 160 de grame de cremă de cocos, puțină pudră de turmeric pentru culoare opțional și puțină sare și o aromă la alegere. Pentru cremă am folosit 200 de grame de nuci măcinate, 2 linguri de pudră de roșcove sau cacao, 160 de grame de mere gătite, 100 de grame de fructe de care aveți uscate tăiate și un îndulcitor la alegere, o aromă la fel la alegere și pentru decor vom folosi fulgi de cocos dacă dorim și o ciocolată făcută în casă, 30-40 de grame. Pentru început vom pune într-un bol fulgii de ovăz pe care i-am mărunțit cu un praf de sare, aproximativ jumătate de linguriță, un vârf de linguriță de sare și jumătate de linguriță de pudră de turmeric, care este opțională și este pentru culoare. Vom adăuga și crema de cocos, deci am pus cutia cu cremă de cocos la frigider și am colectat doar partea tare și 160 de grame de mere gătite. Deci am avut mere la borcan, dar puteți folosi un gem, la fel fără zahăr, sau puteți folosi fructe din acestea uscate, hidratate, dar să nu mai adăugați apă, deci compoziția trebuie să fie cât mai uscată, nu trebuie să lase apă. Amestecăm foarte bine aceste ingrediente, adăugați un îndulcitor la alegere, puteți să puneți sirop de agave, miere de albine sau chiar un îndulcitor uscat, arome la fel. Eu am adăugat coajă de portocală, de lămâie pe care o am la frigider, poate într-o zi o să am timp să vă arăt cum o fac eu, deși nu este ceva foarte greu. Așa trebuie să arate aluatul, de trebuie să fie tare, să nu fie lipicios. Îl lăsăm deoparte și ne ocupăm de cremă. Într-un bol am pus 200 de grame de nucă măcinată. Aici am 50 de grame de fructe confiate din acelea colorate pe care le-am tăiat mărunt și 2 linguri de pudră de roșcove, folosesc eu pentru că este mai sănătoasă, dar dacă nu vă place puteți folosi pudră de cacao. Și aici am 10 curmale din acelea mai moi pe care le-am tăiat mărunt, nu trebuie hidratate pentru că vor lăsa apă. Nu avem nevoie de multă apă în această compoziție. Și vom pune la fel un îndulcitor, o aromă. Acestea le punem după gust și după preferință. Și 160 de grame de mere gătite. Deci am avut un borcan din acela de 400 sau poate 300 și ceva de grame pe care l-am împărțit în două. Jumătate l-am pus la aluat, jumătate l-am pus la cremă. Și am cântărit ca să vă spun dumneavoastră cât am avut. Deci am avut 160 de grame la aluat și 160 de grame la această cremă. Poate într-o zi o să vă arăt și cum fac acele mere pe care le pun la borcan fără zahăr. Punem o foaie de copt, o hârtie de copt pe masa de lucru, pe care vom presăra fulgi de nucă de cocos dacă dorim, sau dacă nu dorim să folosim fulgi de nucă de cocos, vom pune la fel fulgi de ovăz pe care îi măcinăm și îi transformăm în făină. Vom pune și pe foaie și deasupra și putem să punem chiar și peste compoziție ca să luăm din umiditatea cremei, din umiditatea aluatului, ca feliile să rămână cât mai uscate atunci când vom tăia cozonacul. Întindem foarte bine acest aluat, este un aluat mai dur, trebuie să avem răbdare să-l întindem frumos. Întindem o foaie obișnuită, nici prea subțire, nici prea groasă. Probabil s-a văzut la început și o să vedeți și la sfârșit cam cât a avut foaia mea grosime, dar acum fiecare puteți să întindeți o foaie chiar mai subțire,
și cremă mai subțire, că tot va ieși, deci nu contează, numai să nu fie prea subțire să se spargă când punem compoziția, dar o faceți cât doriți de groasă foaia. Vom pune pe ea umplutura de nucă și o vom întinde frumos cu o furculiță. Umplutura trebuie să fie așa cum se vede, nici prea moale, nici prea tare. Dacă este prea tare, normal că nu se va întinde. Dacă este prea moale, va umezi aluatul și iar nu este bine, pentru că nu va mai fi copt acest cozonac și nu vom putea să mai luăm din umiditatea compoziției sau aluatului. Trebuie să facem în așa fel să fie și aluatul și crema cât se poate de uscate. Crema normal, pentru că trebuie să o întindem, trebuie să fie puțin mai moale, dar putem să punem deasupra la fel fulgi de ovăz. Eu nu am pus și îmi pare rău că nu am pus. Deci puteți să puneți deasupra, peste cremă, mai puneți puțini fulgi de nucă de cocos sau la fel o făină din ovăz, făcută din fulgi de ovăz. Și rulăm cu ajutorul hârtiei sau chiar cu mâinile, dacă dorim să-l facem mai strâns. Eu l-am rulat cu hârtia și a rămas așa mai nu prea strâns. Apoi am învelit acest cozonac. Unii ar putea să spună că este o ruladă, dar se vrea a fi un cozonac fără coacere. L-am rulat în hârtie, l-am lăsat la frigider 8 ore sau peste noapte, sau puteți să-l puneți 2 ore la congelator și apoi să-l tăiați. Așa arată în interior. Eu zic că este arată destul de drăguț și este foarte gustos. Eu l-am ornat cu ciocolată făcută în casă. O să vă las sus și în descriere o rețetă de ciocolată fără masă de cacao și unt de cacao și fără zahăr. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!